știi? La aia vine cârcă să mă vindece. Ce pula mea vrea să fac asta, mă? Păi url la aia la aia că să mă ia la modul să mă care după cort. Știi, să nu stea în câmp deschis când mă vinde. Dar vreau și eu să mă care. Erau blot de rusoaicele, mă? Da, am fost capturat de rusoaice. Rusoaicele alea și acolo să le faci. M-am dus după cort cu ele. Da, m-a pus, mi-a zis you are... Deci mai zi o dată, te-ai dus după corul cu cine? Cu rusoaicele. Laută și Magda? Ce Magda? Așa. Deci m-am dus după cort. Că remove your mag, you are now captured. Remove your underwear. Remove your pants. Băi, și m-am pula mea. Deci mi-am scos magul, m-au pus să trag în pământ, căci că for safety reasons. Păi da, știi că mai mult a tras. Păi safety, aveau și prezervative, nu? For safety reasons. Am tras jos și m-au ținut acolo până a venit un comandant, a luat un bășit cu 3 stele. Ăla-i de la șeful mare, nu? Ceva de genul ăsta. Și mi-a zis așa, pe un ton grav, că or să mă țină toată noaptea acolo. Zic, băi nene, poți să mă ții 2 ore conform regulamentului. Oh, yes? Then I will keep you 2 hours. Și m-au ținut acolo în pula mea până când am auzit pe aia urlau și am văzut că nu mai se atacă baza și a zis, bă, dați-mi game off, că vin pe jos. Dar tu l-ai zis la rusoaice că tu poți mai mult de 2 ore. Exact. Și ea tot să băteam pe doi tăi. Nu mai se băteau, deja i-a anihilease pe toți, mă, s-au împușcat și între ei, și și i-am zis lui aia, băi, aș rămâne să fac roleplay și asta zic, dar plec pe jos tot drumul dacă nu mă întorc acum. Și tipa a zis, ok, knife kill, și i-am zis că-i dau o bere pe chestia asta. Dacă găsiți dădeam altceva, dar... Dar era aia nașpetă, una era mai frumușică. Bine, ținând cont de mediu de aici, nu știu că nașpetă putea să fie. Asta e normal să facă? Da, da, filmează, înseamnă. Și mi-a dat knife kill și am plecat, dar am zis, mi-a părut rău că mi-am dat seama că vreau să-i dau un de-ăla, știi, un greeting card din ăla. Dar mi-am dat seama că le-am uitat în aia care era udă, în Blue Zone. După aia m-am dus să-l caut pe Ale cu pac, cârpulița în cap. Am văzut steagul, evident, ca și un tricolor. M-am dus acolo, pula frate, nu era nimeni la curtul. N-aveai tu un death card să le lași. Da, trebuia să le las un death card. Băi, ce farză ești. Băi, deci am zis că nu mai vorbim cu tine, frate, că știam că așa e să Să-ți faci. cergi înregistrarea. Păi nu, că aici e dovada cât de lei mărie. Să-ți memoria noastră, bă, Hai mă, e gata aia, bă, hai. Pui pe așa, faci blur. Da, blur față să nu se știe. Și am întrebat de ăia dacă sunt pe acolo, mi-au zis că sunt, dar sunt undeva în bază. Și erau în bază numai venind cu multe. Bă, eu ți-au cortul. Sorry. Băi, dă-te că l-ai slăbit, dă-te. Trebuie să pula mea. Băi, ia niște bandă izolieră, Dani. Unde? Bă, deci e plin de capcane aici, frate, capcane. să face? Da, nu, niște bandă izolieră. Ciupanezul? Ciupanezul intră în acțiune. Ciupanezul pe flancul drept. Lasă-mă în pace. Da, e foarte bună aia. E foarte bună.